tuturor! Astăzi vom face un videoclip cu Doors. Haideți să vedem. Ia să vedem noi. Jop. Volumul jocului încet. Trebuie să-l aud și pe Raș. Ok, jocul ăsta, să vedem. Gata, așa, e perfect. Hai să vedem. Bun, jocul se încarcă. Să vedem până la ce cameră ajungem. Se încarcă. Perfect. Ok. Da. Haideți să mergem să luăm cheia. Bun. Haideți să mergem la camera 2. Bun. Camera 2. Suntem bine. Perfect. Suntem bine. Camera 2, camera 3. Camera 4 urmează. Perfect. Camera 4. Camera 5. Să vedem cum vine Raș. Puțin mai încet jocul. Ajunge. Vedem când vine Raș. Mamă, stai că nu și-am făcut ok. Camera 7. Camera 8. Camera 9. Stați puțin. Așa, ok, bun. Camera 9. Urmează, ok. Camera 10. Camera 11. Hai să vedem ce luăm pe aici prin sertare. Camera 11. Bun, când fugim de signe, luăm niște vitamine. Opa, am auzit pe ăsta? Mi se pare mie. Am auzit, cred, mi se pare. Sau? Opa, ce cameră urmează? 12. Urmează 13. Pardon. Opa, vine Raș. Stai puțin. Vine Raș. Bun, vine Raș. Perfect, am ieșit de aici. Camera 15. Opa, asta urmează, da, camera 15. Camera 16 urmează. Camera 17. Opa, stați. Mamă, stai, că nu văd nimica. E o lanternă pe aici sau ceva? Mamă. Merg direct în față. Nu știu ce se întâmplă. Opa, am schis. Bine, mă! Bine! Opa, scuze, stai că țin mâna pe facecam. Bine! Am ajuns și aici, unde e cheia. Hai că nu vreau să-mi consum din prima asta. Știu că aici e cheia și aici ne va da o lanternă, știu, sau ceva. De unde am știut că mi-a dat o lanternă? De unde? N-ai cum, frate. Wow, uite și bănuți. Bun. Avem și de la cameră. Să vedem ce pe a doua. Bun, avem nimica. Perfect. Avem și vitamine, avem și din asta. Suntem boși. Opa, stai. Ce cameră urmează? 18 urmează 19. Ok. Deci 19 și acolo e. Ia, cât crește, scrie acolo. De acolo 19 și aici 18, da, capcană. 19, frate. Perfect, 19, 20 urmează. Stai să vedem și pe aici. Opa, ce am găsit eu? N-am nimica. Nimica n-am găsit. Opa, aici avem o lumânare. E bună, să ne țină de lumină. Și ne-am încărcat flashlight-ul. Opa, ce urmează? Stai. 20, 21 urmează.
Ia să 21, dar vreau să văd ce e în camera aia. Că-s curios. Așa. Bine! Bine se află în camera aia. Bun! Bun, bun! Ce băieți? Bun, perfect. 22. Perfect. 22 urmează. Bun. Avem chiar de 22. Asta că țin mâna pe facecam. Hai să ne jucăm, să nu ne... Așa, ok. 22 urmează, 23 urmează, stați puțin, să luăm banii doar fi. 23 urmează după 22. 23. 24. 25, opa, stai că cred că vine raș. Nu te cred, n-ai cum. Uai, dar am fugit spre dulap. Mamă. Da. Și gata a fost cu videoclipul, băieți, și gata a fost cu videoclipul, băieți și fete. Să sperăm că v-a plăcut. Și gata cu acest videoclip. Pa, pa!